de tipa. A dat tipa. Degent. Ce te doare soarele? Degent. Arta medicală, stai liniștit. Bă, dar dacă aș ști să o folosesc, bă, frate, dacă aș avea și eu un specialist aici... Ce-i acolo? Aș avea și eu un specialist... Ai venit cu babor? Ce? Doctor... Hormonii pauza. Mă gândesc că arunc înapoi. Săriți la buțul grăsutului. Asta, tine chiciu cu fetar, specialist în mânăreli și fuga cu piciorul. Bravo! Super, mai sări! Ești super calificat. Dar și avea eu un specialist am doi, dar oare ce trebuie să-i fac cu asta? Să li se arate durerea. Mulțumesc! Domnul pictor stomatolog... Eu cred că o are dental pe fleacă... Bună! Se ține în sus și... Deci, n-ai înțeles! Are o problemă de labă! Vârte-o ca la nuntă, vampire. Na. Tolacă, zicea odată. Îi se ține piciorul de sus cu jos, sus. A, parcă-i mai bine acum. Corecte, de la meniscu. Na. Măi, nervez. Nu mai vorbea atâta. Se ține tibia cu degetul apăsat între partenere. Așa la 90 de grade, așa. Corect. Numai că pe ea o doare între degetele mate la picioare, deci. Corect. Iată. Nu, cauza pleacă. Are plecare la 2 și la 3, dar depinde acum dacă iei microbuzul cum trebuie. E de dioptrie. Da, nu-i problemă. Pune una, măi, lăutare. La atelă și la durare. Pune. Bandajul ăsta nu-i prea bun. Pune. Pun. Așa, pe atelă? Pune, domn doctor. Nu mai insista, nu vezi că e o pune. Da. Acum trebuie să căutăm azimutul între și între și